Asta zice și iubea, să cânte muzica și să joace viața mea și mare viața mea. De la mică cu mami, o zână mea, ea e viața mea, o zână mea. Pentru Marin, familiuța lui frumoasă. Viața mea, aia e zina mea.
salut de acolo! De la Natalia! Melodia asta criminală! Atențiune! Sia Tony! Să vină viața mai în față cu nașele! Să se arate figurile și talentele! Hai, bine să vadă lumea! Hai, bine să zace cifra! Bine să zace cifra! Bine să ne jucăm cu banii! Să vadă țiganii! De viața noastră, toată răța noastră, ne jucăm cu banii, să vadă țiganii, de viața noastră, toată răța noastră, avem frumoși și norocoși, oameni cu bani, linia mea, avem frumoși și norocoși, oameni cu bani, linia mea. Hai, viața mea, juca ce faci în stau, arată talentele din viața. Hai, viața mea, joacă și așa mea, arată sigurile așa. David și Omina, Antu Francisca, David și Omina.
pentru Francisca, pentru fetele lui. Și pentru Regina Leca. Păi una, două, trei, norocoasă lumii! Auzi ce spune? Să joace Francisca, joacă norocoasă. Să joace Francisca, joacă norocoasă. Francisca mea, regina mea, e viața mea, oare că te-mi pe ea? Hai, viața mea, joacă norocoasă mea, hai, viața mea, Francisca. Hai, viața mea, să joace Francisca mea, hai, viața mea,
Acolo, ține fondul, scoate două în față. Reia!
În această seară, nașii avem ca prioritate să le dăm Dumnezeu fericire la copiii lor, să trăiască tot ce iubesc ei. În frunte cu David, atențiune! Dar acum atunci cifrii de la voi să dea Dumnezeu fericire la copiii lui, care nu mâncau și nu au făcut de bani a dat. S-a dat toți nepoții de la Florești. Pentru toți veninii de la Florești. Pentru toată lumea invitată. Și urează la tinerii noștri căsătoriți, casă de piatră și bun noroc. Mulțumesc să rămână să-ți dea Dumnezeu fericire la copiii tăi. Nașul Marian, toată familiuța lui, pentru toată lumea, pentru Raul, pentru Bubu, pentru Iuga, Ciupe, pentru toată lumea, pentru Zacă, Miluci. Mi-aș da viața și-aș muri, copiii mei n-ar fi, de n-ar fi copiii mei, ce m-aș face până ei, i-am Doamne și viața mea, dar lasă familia. Doamne, pentru a mei copii, pentru mulți lui, la 4 milioane, 5 milioane
văzut toată lumea invitată. Auzi? Am făcut din noapte zi, numai pentru a mei copii ce mi-au plâns de la pe ochii. Pentru copiii au avut Domnul Cipri de la Huiedin și copiii de toată lumea invitată. Pentru că orice om dorește ca să-ți vadă copiii bine. Și câteodată riscă și cu viața și cu libertatea lui. Una, două, aveți de la forță, ha! Ce spune Maria? Mâine dacă n-aș mai fi, ce s-ar face a mei copii? De-aia mă luat și mă închin, de-aia mă luat și mă închin, ține-mă, Doamne, putere să-i fac la copii. După n-o mare cu banii și așa mi se duc toți anii. De-aia mă și mă închin și la Dumnezeu suspin, că El știe focul meu, focul e băiatul meu. Copiii mei, copiii mei, pentru voi, că voi sunteți puterea mea, sufletul meu și viața mea. Hai, Maria! Până așa de bine! De la Cipri la Huiedin, pentru Marian Vărălui, pentru Petri Vărălui și pentru toată lumea și copiii la toți invitații. Cu una, I love you! Una, două, pentru Cipri și pentru Petri și pentru copiii la toți invitații să crească. Haideți! Pentru Maria, pentru Nau, pentru Cipri, pentru copiii la toată lumea invitată. Domnul animat la Petri. Chiar ce sună Petri. Pentru Cipri, pentru șocorul pentru rasă, pentru sora lui Natalia, pentru Bălgari, pentru soția mea, pentru doamna Nori și pentru toată lumea lui Sfânt Iisus, pentru domnul Ciprian. Cât mă uit pe fata mea, ce râde în mine inima,
Ridică nu pentru fata lui. Fata lui Cipri. Pentru fetele mele să rămână să-ți trăiască și acolo. Și pentru Rareș și Amira. Nu mă amurgesc o dată. Iubata Maria. Pentru fiii lui. Pentru Francisca care vrea și fata lui. Am ce spune. Nu mă amurgesc o dată. Dar sunt adevărat. Așa cum s-a anunțat, de la doamna Natalia dorește poftă bună la nașii ei. Pentru toată lumea invitată dorește poftă bună. Și în concluzie, pentru copiii la toată lumea prezentă, de la azi. Stresul focul de copii, trează muncă nopții. Am vorbit, nu-i ușor să le fac copii-ntor. Nu vreau bani și voi găsi, doar să-mi cresc ca mei copii. Ține-mă, Doamne, putere, să-i fac la fată verde. Pentru Catalina, pentru fata lui! Fata lui Bravo Jessica, 3 milioane! Pentru Elisa, fata lui! Pentru Mateo, băiatul lui! Și pentru toți invitații din Mateo Stănicu să rămână la familia lui! Una! Două! Și...
Jessica, 1 milion. Pentru Catalina, pentru prințesa familiei. Pentru faptul numărul Jessica. Pentru toți mașini din bată lui Domnul. Pentru Mateo, băiatul lui Semi. Pentru Elisa, prințesa. Și pentru toți mașini, să le dea Dumnezeu fericire să trăiască. S-a primit 10.